Săptămâna trecută am postat un story time în care v-am zis că urmează să mă mut în altă țară și exact în ziua în care am postat acel story time am postat și am repostat de fapt pe Instastory o postare pe care vreau să vă citesc și vouă acum de pe alt cont, care zice ceva de genul acesta: You are one decision away from a completely different life. Și a fost oarecum acest lucru și legat de clipul anterior, pentru că decizia de a merge pentru jumătate de an în altă țară îmi poate influența viața în mod total. Iar în clipul de astăzi doresc să iau o altă decizie care sper eu să-mi schimbe viața în bine. Dar pentru asta trebuie să vă zic o poveste. În 2012 mi-am luat telefonul mobil pe care l-aveam la vremea respectivă, m-am pus în fața camerei lui și am început să mă filmez pe el, încercând să par cât mai deschisă și cât mai amuzantă și cât mai plăcută oamenilor care să mă vadă. Cu timpul am avut curajul să îmi public acele filmulețe pe YouTube, iar oamenii care mă urmăreau și care îmi lăsau mesaje la clipurile puține, de altfel, pe care le aveam la vremea respectivă, rămâneau foarte mirați când vedeau: ce, tu filmezi cu telefonul? Da, era un Windows Phone care filma HD și era exact ce trebuia pentru vremea respectivă, când piața youtuberilor din România nu era atât de crescută ca astăzi. Un an mai târziu am vrut să upgradez calitatea clipurilor mele, iar părinții mei mi-au cumpărat cadou de Crăciun o cameră video Full HD de data asta, din aia știți, cu clăpiță de o toc. Și am filmat multe clipuri cu ea, vloguri, sketch-uri, parodii, challenge-uri. Primeam foarte multe comentarii pe atunci că de ce țip, și eu nu țipam, de fapt microfonul înregistra foarte tare și foarte cu purici și uneori mi se părea că și calitatea video era mai mică decât a telefonului pe care o aveam înainte. Ce drăguț! Așa că vă dați seama că voiam să fac o altă schimbare. Începea lumea să-și facă canal de YouTube, iar eu pierdeam foarte mult teren din cauza că nu aveam calitatea video suficientă ca să pot să ajung undeva sus în domeniul ăsta. Așa că 2 ani mai târziu, în 2015, când am plinit 18 ani, după ce mi-am bătut la cap părinții pentru că eu nu-mi permiteam atunci, mi-au cumpărat primul meu DSLR, un Canon 600D, o cameră din aia mare, basic, care pe vremea respectivă părea ultimul rătnet. Dacă aveai DSLR, erai omul ăla cool. Eu, din puținii bani pe care îi câștigam din nețuri până atunci, am reușit să-mi cumpăr un microfon extern pentru DSLR-ul ăla, ceea ce a fost super cool pentru mine, aia fiind și prima mea achiziție din banii mei de pe YouTube. Și atunci a început cea mai faină perioadă a canalului meu de YouTube. Creșteau vizualizările, creștea calitatea clipurilor, am început să fac colaborări cu alți vloggeri, să cunosc alți vloggeri, au început să apară campanii și propuneri de colaborări pentru clipuri publicitare din care chiar să iau bani și chiar să fie o posibilitate reală să-mi transform hobby-ul meu într-un job. Wow! Ceea ce m-a făcut să iubesc atât de mult domeniul ăsta și să vreau să muncesc pentru el cât mai mult și cât mai mult, să fac cât mai multe clipuri, să fac cât mai mulți bani din ceea ce îmi place și să investesc în ei. De asta 2 ani după, în vara lui 2017, când eram în sesiunea din primul an de la facultate, în sesiunea de vară, și aveam o poftă atât de mare de făcut vloguri, mai ales vloguri de călătorie. Așa că mi-am deschis un canal secundar, Ițanca 2, care încă există, dar la care nu mai știu sigur parola, și în care în vara lui 2017 mi-am făcut prima mea mare investiție din banii de pe YouTube și pentru YouTube. Mi-am cumpărat asta. O cameră din aceea micuță pe care poți să o ții în mână, poți să mergi cu ea în mână, să vorbești pe stradă, și toată vara am făcut daily vlog și a fost o perioadă foarte creativă pentru canalele mele de YouTube la vremea respectivă. Însă camera asta o cam îmbătrânit, așa că urmează să-mi iau ceva nou. Ceea ce o să fac chiar acum. Tocmai m-am dus la o cumpărătură mai departe de a-mi schimba viața canalului de YouTube și iubesc asta. Continuăm povestea când îmi vine și noua cameră. Well, e a doua zi și e aici. Bună dimineața, încă în pijamale, nu o să-i fac unboxing acum pentru că trebuie să mergem cu acest colet într-un loc mai special, așa că hai da. Cumva viața face că eu de când fac vloguri am început să fac și în diferite locații. Am început în camera mea de la Suceava când aveam 15 ani și camera era pictată cu verde. Aveam postere cu One Direction, după aia mi le-am scos. Apoi a fost renovată și făcută mov și am schimbat nu știu câte cadre, camere, chestii. Apoi m-am mutat în Cluj, în camera aia mică care avea un brad în fața geamului și zici că era într-o cutie de cârpituri. Ți-ți minte acel lucru? Mi-a luat ceva timp până să-mi găsesc stilul pe care nu pot să zic că nici până acum nu l-am găsit și să-mi găsesc și locația în Tihnă în care să filmez. Apoi m-am mutat acasă unde am filmat și ultimele 2 vloguri, dar de vreun an de zile majoritatea vlogurilor mele calitative și pentru care am vrut să aibă calitate cât mai mare au fost filmate la Rocket Space și acolo mergem acum ca să desfacem colețelul cu noua achiziție. Se vede apusul. Păcat că încă nu este nici 5 după amiază și deja pune soarele. Iar.
Aici este Rocket Space. Anca videoblog. Bună! Bună! Bine ați venit la studiourile Rachetă Spațiu. Asta am zis și eu la intrare, că am intrat în studiourile Rachetă Spațiu și scrie Rachetă Spațiu pe jos. S-a luat duma. Hai să vezi ce filmăm aici. Ce filmați aici? Hello! Ce se întâmplă aici? Facem poze. Păi de ce mă minți că filmați aici? Uite, ăsta este Rocket Space-ul. Și această filmare nu este una sponsorizată, pentru că eu am foarte mare drag pe acest loc tot timpul. Cred că în martie? Nu! Cred că deja s-a făcut un an, da, de când am filmat aici vloguri. Aproape toate vlogurile din 2019 le-am filmat aici. Și la calculatorul ăla de acolo am și lucrat timp de câteva luni, iar acum stați să vă pun pe trepied. Iar asta ne duce la momentul prezent și la un ecran în spatele căruia scrie cam tot ce am zis până acum. Ce urât se vede. Better. Aproape suntem de momentul prezent, pentru că cred că ăsta este lucrul pe care l-ați așteptat de când ați intrat pe clipul ăsta. Eu știu că l-am așteptat de când am început să filmez clipul ăsta, așa că trebuie să desfacem acest băiețel pe care l-am în mâna mea și să vedem ce conține această cutie și să vedem cum o să ne ajute această cutie să fim comunitate noi împreună pe YouTube. Adică, mă rog, eu o să fac videouri mai calitative și voi o să vă apropiați de mine. Desfacem. Am doar o foarfecă la dispoziție. Și probabil în cutie mai este încă o cutie. Bun, avem garanție. Avem o cutie într-o cutie. Și din astea facem bule. Și mă bucur că e micuță și ușurică și drăguță și sper să nu fac așa cu ea ca să nu o scap. Oh my god! Sunteți pregătiți? Sunteți pregătiți? Uite-o! Ce micuță și frumoasă! Și se întoarce și face vlog și ușoară și are și loc de pus microfon. Efectiv ador, m-am îndrăgostit. Și ce mai are cablu? Nu. Cum să-mi dai de ăsta? Trecem peste acest moment. Revenim după ce aflu cum se pune acumulatorul și revenim direct cu filmat pe camera nouă. Problema majoră este aceea că am uitat că această cameră nouă a venit cu o nouă baterie care este descărcată. Și acum trebuie să așteptăm să se încarce. Ce drăguț stă ea acolo singură pe scaunel. Bine, hai că prea mult am așteptat. Și bun venit la o nouă etapă din povestea canalului meu de YouTube. Camera mea cea veche mi se pare că filma foarte bine, dar ținând cont că urma să plec la drum, nu puteam să le car pe ambele, și cea mare și cea micuță. Cea micuță n-are loc de microfon, asta are și o să-i pun. Asta v-am filmat până acum. Și are un defect foarte mare. Cum să-i dau autofocus? E pe autofocus oricum, salut! Pe lângă faptul că e muncită, că de 3 ani de zile tot mi-a fost peste tot, s-a întâmplat ca în urmă cu câteva luni să-i cadă un șurubel micuț și ecranul acesta să stea cam șubred el așa până pe punctul în care aproape să se strice camera. Și am avut nevoie de schimbarea asta ca să-i dau și un fresh start, să schimb puțin și calitatea și să schimbăm puțin și, you know, the drill. Opa, să nu arunc să nu strig mai tare. Dar mi-a fost alături în unele din cele mai faine momente și o să continui să-mi fie alături. Cumva prin acest clip, dându-vă exemplu, parcursul meu pe YouTube și atașamentul meu față de fiecare cameră, fiecare locație de filmare, absolut toate lucrurile care au făcut parte din procesul ăsta și care continuă să facă parte din procesul ăsta, vreau să vă zic să nu vă fie frică să luați decizii mari, decizii importante, decizii. Pentru mine camera asta a fost o investiție, dar a fost o investiție în care cred și o investiție care știu că o să mă ajute să mi îmbunătățesc clipurile pentru ca toți împreună să avem parte de content mișto aici și eu anul ăsta vreau să vă implic pe voi mai mult în viața mea și, bine, cu o limită, știți voi, nu veniți tot aici. Faceți lucruri care vă plac, faceți-le până în punctul în care vă considerați că vi se potrivesc, luați decizii gândindu-vă pe dorințele voastre și keep going, știți voi? Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați un like și să-mi lăsați un comentariu în care să-mi ziceți ce idei de clipuri mai aveți pentru mine și, eventual, ia spuneți-mi voi o decizie pe care ați luat-o în ultimul timp, care v-a influențat cumva în bine viața. Chiar vreau să aud poveștile voastre. Pe mine mă găsiți aici, mă găsiți pe Instagram, unde sunt foarte activă, și mă găsiți și pe TikTok, unde și acolo încerc să fiu foarte activă. Oricum, eu am fost Anca, vă mulțumesc că m-ați urmărit și până data viitoare. Am 1% la cameră, că trebuie să o las să se încarce 9 și am lăsat-o foarte puțin. Adios! Pa!